Regetul leului. A fost odată un leu foarte mândru pentru că era regele animalelor. Nu numai că era cel mai puternic și cel mai înțelept dintre animale, dar era și cel mai zgomotos. Avea un răget care făcea să tremure până și copacii, bine înfipți în rădăcinile lor. Toate celelalte animale din junglă își doreau ca pacostea aceea de leu să înceteze cu răgetele și să le ofere și lor câteva momente de liniște. Într-o dimineață însorită, leul a deschis gura pentru a slobozi un răget, dar nu s-a auzit niciun sunet, nici măcar o șoaptă. Își pierduse vocea. Doamne, cât de enervat era! Pe de altă parte, era așa de multă liniște în junglă, încât zebrele, maimuțele, elefanții și girafele erau toate foarte încântate. Apoi, într-o zi, pe când leul se plimba după pradă, a auzit sunetul vocilor omenești. Târându-se pe furiș, cât mai aproape, a auzit câțiva vânători care discutau despre cum ar putea să captureze câteva animale pentru circ. Extrem de furios, leul a sărit în mijlocul acelor oameni, a deschis botul său uriaș și a început să ragă. Vânătorii au fost atât de surprinși încât au fugit în mașini și au fugit din junglă cu mare viteză, fără să mai oprească sau măcar să se uite înapoi. Dându-și seama că și-a regăsit vocea, leul a fost foarte mulțumit de sine, dar și mai încântate au fost celelalte animale atunci când au aflat că fuseseră salvate de la captivitate de către leul cel viteaz. Extrem de încântate că își puteau continua în liniște viața în junglă, toate animalele l-au felicitat pe leu și i-au spus că pe viitor nu se vor mai supăra oricât de puternice ar fi răgetele sale. Până la urmă, nu ești tu regele junglei, au spus ei, și nu tu ne-ai salvat de circ?